secrets. I wanna be your lifeline. So I wait for you, wait for me. Wait for you, wait for me. Tell me you're more than just a highlight. Pretty pictures on the outside. I hate to stare at you through these lights. So I wait for you, wait for me. Wait for you, wait for me. Click and scroll, I can't let you go. They say I'm addicted to you. Click and scroll, I can't let you go. They say I'm addicted to you.
stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're the one that I dream about. I sit alone in my room, drawing up pictures of blue skies. We've been apart for so long, I'm always replaying all the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let you go, I wish I could just forget you. I can never shake you off. You're stickier than my super glue. I can never shake you off. I'm always trying to get rid of you. I'm never shaking you off. Hey people, eu sunt Miremi și mă bucur tare mult să fiu încă o dată alături de voi. După cum ați putut observa, am ales să nu fac această introducere, așa cum v-am obișnuit la începutul videoului, pentru că nu am vrut să stric surpriza. Da, știu, de obicei vă salut la început și vă spun cam ce urmează în video, dar de data aceasta am vrut să las ca acest video să fie o cutie cu surprize, am vrut să fie așa fluent, am vrut efectiv să stârnesc acolo curiozitatea și nu am vrut să stric acest lucru printr-un intro. Am luat acest video ca pe o provocare, dar în același timp și ca pe ceva foarte fun. Recunosc că m-am distrat foarte mult realizând acest video și a fost probabil unul dintre cele mai fun videouri pe care le-am făcut, pentru că, așa cum am spus, a fost o provocare de a încerca să mă deghizez, de a încerca să schimb acea Miremi pe care o cunoașteți și să o transform în personaje diferite, cu caractere diferite, practic. De asemenea, trebuie să luăm ca atare că aceste lucruri, majoritatea dintre ele, nu sunt de purtat în fiecare zi, adică practic nu te transformi așa și mergi la cinema cu prietenii, ci sunt lucruri pentru ocazii mai speciale, pentru o ședință foto, pentru un video mai special, pentru anumite evenimente, cum ar fi, nu știu, Dreamhack, Comic-Con sau știu eu mai ce, anumite momente din viață. De asemenea, să nu uiți să vă amintesc că jos, în căsuța de descriere, aveți link către fiecare lentilă în parte și către cele două site-uri de unde am achiziționat aceste lentile. Și dacă vreți și voi să vă achiziționați lentile ca ale mele sau, nu știu, altele, tot în căsuța de descriere vă las un cod cu care puteți beneficia de 10% discount de pe fiecare site. Prin concluzie, în căsuța de descriere le aveți pe toate, cum ar fi și paginile mele de socializare. Iar dacă îmi dați un follow pe acolo, o să rămâneți în contact cu mine și o să vedeți mai multe lucruri ce se întâmplă în viața mea, mai multe fotografii de ale mele, idei de ale mele
De asemenea, vă reamintesc că mă găsiți și pe Twitch, unde facem live-uri împreună în fiecare seară de la ora 10 până pe la ora 1:30. Deci dacă vrei să vezi o comunitate super faină și dacă vrei să ni te alături nouă, poți să fii și tu prezent pe live-uri. Asta a fost totul pentru azi, însă nu vreau să-mi iau la revedere până nu vă întreb și pe voi care dintre toate aceste lucruri a fost preferatul tău. Abia aștept să stau să citesc în căsa de descriere fiecare comentariu pentru că sunt foarte curioasă de părerea voastră, așa că nu ezita să-mi lași în comentarii care a fost look-ul tău preferat. Ok, people, acum da, atât pentru azi, până data viitoare să aveți grijă de voi. Bye, bye! Bloopers! Îmi plac buzele mele că râdea pe râd. Nu vrei să știi ce-am pus aici. Mai încerc o dată că din 3 una iese. Eu și-am pus în ceașcă. Cola! Eu nu beau cafea.